800 de miliarde de euro a pus Uniunea Europeană la bătaie pentru a salva economiile statelor membre afectate de pandemie. Finanțarea se face pe următorii 5 ani prin planul de redresare și reziliență. Franța mizează pe ecologie. Mai mult de jumătate din bani sunt destinați proiectelor prietenoase cu mediul. Este vorba despre investiții masive în favoarea unei producții respectuoase față de mediu, cum spune Parisul, care sunt destinate peste 20 de miliarde. 14 state au depus deja planurile la Comisia Europeană. Cele mai multe dintre ele se concentrează puternic pe investiții în proiecte ecologice și digitale. Franța a prezentat proiectul pe 29 aprilie. Depus proiecte pentru 41 de miliarde de euro. Toate investițiile prezentate provin, de fapt, din planul național intitulat Relansarea Franței, care a fost prezentat de prim-ministrul francez. Planul va fi finanțat în proporție de 40% din împrumuturi europene. La noi în țară lucrurile nu sunt atât de clare și simple. Premierul Câțu vrea debirocratizarea și eliminarea timpilor morți și spune că 30 de miliarde de euro nu sunt de ajuns după 30 de ani în care nu s-a făcut nimic. Noi vrem PNRR, dar cu condițiile noastre. Astăzi vorbim despre PNRR și mă asigur că vom avea un PNRR aprobat cu prioritățile noastre. Ce se poate finanța prin PNRR? Facem. Ce nu se face prin PNRR? Punem pe fonduri europene. Ce nu merge nici pe PNRR, nici pe fonduri europene, mergem, punem pe bugetul național. Acum, hai să fim cinstiți, noi ne-am dus cu ce vrem noi să finanțăm. Numai Comisia a spus că anumite lucruri nu vrea să le finanțeze, că nu se încadrează în regulament. Experții internaționali și-au pus speranțele în acest PNRR. Compania Morgan Stanley estimează că acest proiect va crește PIB-ul zonei euro cu 3,5% și că va ajuta comunitatea să revină la o creștere dinaintea pandemiei.